Bună ziua! Bună ziua! Suntem la Muzeul Național de Istoria României. Suntem la un prim eveniment de acest gen. Suntem acasă la domnul Ernest Oberländer, directorul Muzeului Național de Istoria României, și această întâlnire este prilejuită de un an de activitate al Fundației Prietenii Muzeului de Istoria României. Vă dau cuvântul, domnule director. Sunt extrem de bucuros și în același timp extrem de onorat să fiu alături de dumneavoastră, prietenii Muzeului de Istoria României, la un an după începerea activității. Un an pare puțin la scara istoriei, dar pot să spun că Fundația Prietenii Muzeului de Istoria României a pășit cu dreptul și, într-un fel, începem să recuperăm rămânerea în urmă, pentru că ani de zile, deși a existat o asociație care își propunea să promoveze Muzeul Național de Istoria României, practic ea era fără activitate de câteva decenii bune. Pentru mine, ca director general al Muzeului Național de Istorie, experiența pe care am avut-o cu fundația dumneavoastră a fost extrem de importantă, și iar pentru instituție pot să spun că sunteți deja nu numai un sprijinitor, dar și un participant direct la toate evenimentele importante pe care le facem și, mai mult decât atât, sunteți implicați și în ceea ce Muzeul Național de Istoria României își propune să facă în perioada următoare. Ceea ce trebuie să recunosc că nu este puțin, având în vedere faptul că, totuși, a trecut doar un an de când funcționați în mod legal. Nu există eveniment important din ultimul an în care să nu fi avut alături de noi, nu numai cu vorba, ci și cu fapta, această fundație. Și pentru acest lucru vă sunt extrem de recunoscător, după cum și colegii mei vă sunt recunoscători pentru tot ce faceți și pentru faptul că veniți cu un aer proaspăt și propuneți diverse direcții prin care muzeul să se deschidă mai larg către public, dar nu numai că le propuneți, dar vă și implicați în realizarea lor. Eu încerc să exprim punctul de vedere al membrilor fundației. Aș vrea să mă considerați aici un personaj colectiv. Deci și noi vă mulțumim dumneavoastră și echipei Muzeului Național de Istorie pentru oportunitatea pe care ne-o acordați pentru a face lucruri bune pentru muzeu, pentru București și, în general, pentru societatea în care trăim, pentru orașul în care trăim. Și nici asta nu este puțin lucru, faptul că ne acordați atenție, ne băgați în seamă și că lucrăm împreună. Nu e simplu, dar asta face și frumoasă povestea noastră. Am aici câteva întrebări propuse de către membrii fundației și am să încerc să le exprim în ideea de a promova răspunsurile la aceste întrebări care au legătură cu activitatea și cu destinul muzeului în perioada următoare. Am să le iau așa, destul de... O întrebare ar fi: în contextul digitalizării tuturor marilor muzee din lume,
ce își propune Muzeul Național de Istorie? Sigur, Muzeul Național de Istorie nu este în afara curentelor și tendințelor pe care le cunoaște muzeografia europeană și mondială. De altfel, pot să spun că am fost între promotorii deschiderii muzeului spre lumea virtuală și acest lucru a început să se întâmple încă din 2011, când am lansat seria de expoziții virtuale care în acest moment se ridică la câteva zeci de expoziții, fie tururi ale expozițiilor temporare, fie expoziții pregătite special pentru a fi prezentate publicului online. O altă... N-am terminat. Încercam să fac un scurt bilanț și în același timp să vă spun și ce intenționăm să facem în perioada următoare. Expozițiile virtuale ale Muzeului Național, practic, sunt în acest moment cea mai importantă modalitate de contact cu publicul, având în vedere faptul că de mai bine de 20 de ani muzeul funcționează în parametri de avarie. Din 2002, cea mai mare parte a expoziției permanente s-a închis pentru un proiect de restaurare, consolidare și refacere a muzeului, care, din păcate, până astăzi nu a fost dus la bun sfârșit, dar acest proiect eșuat a făcut ca cea mai mare parte din clădirea muzeului să fie folosită în acest moment drept spațiu de depozit. În acest moment, doar o mică parte din colecțiile muzeului sunt accesibile publicului, fie prin expozițiile permanente, tezaurul istoric, columna lui Traian și lapidariul, și prin numeroasele expoziții temporare pe care le-am organizat în țară și în străinătate. Acest lucru însă a fost suplinit de deschiderea spre spațiul virtual. Pot să vă spun că în mod obișnuit expozițiile pe care le prezentăm sunt vizibile pentru circa 1.500.000 de vizitatori virtuali unici anual. Ceea ce, ca performanță în România, este una importantă, ca să nu spun cea mai bună în acest moment. Vreau să vă spun, de exemplu, că în timpul pandemiei, în prima lună de pandemie, expozițiile virtuale ale muzeului, că toate muzeele au fost închise atunci, au fost vizitate de peste 450.000 de vizitatori unici. Asta ne dă o imagine și asupra potențialului uriaș care există în acest domeniu. Sigur, ne-am propus să fim primul muzeu din România care își pune colecțiile online. Din păcate, atât datorită lipsei de resurse umane specializate, cât și datorită faptului că nu există în acest moment posibilitatea de a asigura securitatea unor servere care să găzduiască o asemenea prezentare a colecțiilor. Acest lucru nu a fost pus încă în practică, dar îl vom face cu siguranță atunci când vom avea atât resursele umane, cât și cele tehnice necesare. Cred că este momentul să menționez faptul că fundația, ce înseamnă ea? Ea înseamnă că noi încercăm să construim o comunitate de oameni care înțeleg importanța instituției dumneavoastră și care încearcă cu timpul, cu banii și cu contactele lor să rezolve problemele muzeului și
exact ce ați menționat adineauri, politica de digitalizare, și aici încercăm să ne aducem contribuția și în 2024 sper să avem pași extrem de concreți în direcția asta. O altă întrebare din partea membrilor fundației este legată de ce parteneriate cu alte muzee din țară și străinătate gândiți vis-a-vis de anul viitor și anii viitori. Spun asta și în contextul expoziției Dacia, ultima frontieră a romanității, care acum se află la Roma. Muzeul Național de Istorie a României a avut și are în continuare drept obiectiv coagularea resurselor și inteligenței și dorinței oamenilor din muzee de a prezenta publicului atât din țară cât și din străinătate moștenirea noastră culturală și istorică, o moștenire extrem de importantă în context european și mondial. Pentru toate marile expoziții pe care le-am realizat atât la sediul muzeului cât și în țară sau în străinătate, noi am colaborat cu majoritatea muzeelor importante din România. O expoziție ca cea de la Roma a însemnat parteneriate cu 45 de muzee din România, cu Muzeul Național de Istorie a Moldovei de la Chișinău și cu un muzeu italian, Muzeul Național Roman. Și precedentele expoziții au fost realizate în parteneriat cu multe muzee românești. Acest demers de a face expoziții mari pornește de la constatarea că niciun muzeu din România nu are un patrimoniu suficient de reprezentativ și de important pentru a susține un mare proiect. De aceea, cooperarea este o necesitate și noi suntem deschiși spre colaborare atât la noi acasă, cât și în prezentarea patrimoniului nostru în muzee din provincie. De exemplu, în perioada 2013-2018 am organizat o mare expoziție, Aurul și Argintul Antica României, care a fost prezentată în 24 de muzee din țară, care au avut posibilitatea tehnică de a găzdui o asemenea expoziție, și în străinătate, în Ungaria, în 2 muzee. Pentru anul acesta, care bate la ușă, 2024, am încheiat deja acorduri de parteneriat cu o serie de muzee importante din străinătate, în primul rând cu muzeul din Drenthe, din Olanda, unde pregătim o expoziție despre bogățiile în metale prețioase care făceau ca Dacia să fie un fel de Eldorado european al antichității și evului mediu timpuriu. La această expoziție vor participa circa 20 de muzee din țară și Muzeul Național de Istorie a României și Muzeul Național de Istorie a Republicii Moldova. Și avem în pregătire pentru 2025 2 mari expoziții în Polonia. Una la Muzeul Național din Cracovia despre arta metalelor prețioase în preistorie și antichitate, și alta la Muzeul Național din Gdansk despre arta metalelor prețioase în Evul Mediu. Pe lângă aceste expoziții avem deja o înțelegere preliminară pentru a organiza
o expoziție despre daci la Muzeul Fitzwilliam din Cambridge, din Marea Britanie, fiind o premieră în spațiul anglosaxon. Sigur, în 2023 am participat alături de muzee din Ungaria, Serbia, Croația, Bosnia și Herțegovina, Albania, Bulgaria și Ungaria la o mare expoziție care se cheamă Primii Regi ai Europei și care a fost prezentată la Metropolitan Museum din New York și în primăvara aceasta, din luna aprilie, va fi prezentată la Muzeul Gatineau din Canada. De asemenea, o premieră pentru prezența în acel spațiu. Tot la nivelul parteneriatelor, pentru 2024 vom participa alături de muzee din Bulgaria, Grecia și Turcia la o expoziție despre lumea tracică și vecinilor. Această expoziție va fi organizată la Getty Museum în Los Angeles. Pe lângă acestea, ca parteneriate pe care deja le avem semnate, pot menționa cel cu Muzeul Național al Unirii pentru a prezenta expoziția Nicolae Iorga și vom semna un parteneriat cu Muzeul Țării Criștilor pentru a prezenta aceeași expoziție la Oradea. Acestea sunt marile expoziții. Sigur, pe lângă acestea, întotdeauna participăm sau vom găzdui la sediul muzeului expoziții mai mici, dar nu lipsite de importanță. Ascultându-vă, nu pot să nu constat faptul că suntem acum în muzeu aici, în jurul nostru există oameni care vizitează muzeul, am văzut și copii, și din această perspectivă vreau să vă readuc aminte de propunerea pe care am primit-o recent. Am făcut o vizită și am întâlnit la Washington români din diaspora, români care trăiesc departe de România și care mi-au spus că ar fi foarte interesați să existe cursuri online referitor la istoria României și poate, dacă Muzeul Național de Istorie ar putea să organizeze și noi ca fundație să facilităm ca românii din diaspora și mai ales copiii lor să aibă acces la informații despre istoria României, dar informații autorizate, validate științific, să spunem. Da, cu siguranță. Avem experiență în domeniu. În timpul pandemiei am organizat o serie de prezentări ale unor piese importante din colecția Muzeului Național pentru Institutul Cultural Român de la New York, prezentări în limba engleză. Pentru acest gen de lecții există colegi de-ai mei care au și experiență și dorința și plăcerea de a lucra cu copii și vă mărturisesc că este o propunere foarte interesantă și aș fi foarte bucuros dacă am putea să o punem în practică, pentru că noi nu ne-am limitat doar la o simplă lecție, ci am face o lecție însoțită de documente, de obiecte care au fost și sunt și vor fi folosite pentru reconstituirea istoriei. Deci este mai mult decât o lecție simplă, cu distanța dintre elev și profesor, ci este o lecție în care cei care vor participa vor fi sprijiniți de către obiecte de patrimoniu de mare valoare, care vorbesc uneori chiar de la sine despre istoria noastră. Minunat! Cred că vom găsi public. Cred că vom găsi public pentru
aceste cursuri. Pentru că nu mai avem mult timp, mai am o întrebare, bine, sunt mai multe, dar pentru că întrebarea legată și de sigla Muzeului Național de Istoria României. Ce ne puteți spune despre istoria gânditorului? O întrebare foarte țintită. Este o întrebare care bate la o ușă deschisă, ca să zic așa. Pentru mine, statueta aceasta este poate unul din cele mai importante una din cele mai importante creații umane, nu numai din spațiul nostru, dar pentru spațiul nostru cu siguranță. Acest cuplu, că de fapt este vorba de un bărbat așezat cu capul între palme, gândind, deci într-una din cele mai specifice atitudini ale speciei noastre, deși nu suntem singurii. Am constatat că și cimpanzeii stau uneori cu capul între palme și probabil gândesc la ceva. Dar această statuetă reprezintă cea mai veche redare plastică a acestui gest. Omul care gândește. Ea datează de acum aproape 7000 de ani și cu mijloace foarte simple, deoarece oamenii din Neolitic erau capabili să înțeleagă și să descifreze simbolurile chiar reduse la esență. Ne vorbește, pe de o parte, despre această capacitate uriașă de creație și de reflexie pe care au avut-o oamenii din preistorie și din toate timpurile, care s-au aplecat asupra lor ca specie. Ce suntem, de unde venim, unde ajungem, care este menirea noastră pe acest pământ. Dar statueta în sine ne spune foarte mult și despre ce înseamnă să ai noroc. Nu numai oamenii sunt marcați de noroc, ci și obiectele. Cele mai multe obiecte care ajung în muzeu sunt rezultatul unei întâmplări fericite. Această statuetă a fost găsită în 1955, în timp ce se făceau cercetări arheologice la Cernavodă, într-o necropolă aparținând culturii Hamangia. Dar nu a fost găsită într-un mormânt, ci în ruptura malului, în pământul care a căzut jos pe malul Dunării. Și imaginați-vă, dacă un student care se numea Sebastian Morin și care mai târziu va fi unul din arheologii importanți ai României care s-au ocupat de preistorie, nu ar fi trecut pe malul acela, care e înalt, era înalt de vreo 20 de metri, și n-ar fi găsit în pământul căzut fragmentele din cele două statuete care au fost salvate. Era suficient să vină o viitură puternică și să nu mai avem nimic din această descoperire fabuloasă. De-aia au fost cele două statuete ale bărbatului care gândește și femeii șezând au fost restaurate. Deci așa cum le vedem acum, sunt și rezultatul muncii restauratorilor. Deși sunt de mici dimensiuni, din argilă arsă reducător, deci de culoare neagră și sunt lustruite. Cele două statuete vorbesc foarte mult despre lumea celor care le-au creat. Ambele personaje au avut probabil cunune de pene pe cap, ceea ce ne arată o anume înclinare spre a se împodobi. Scăunelul pe care stă bărbatul este decorat cu cioprituri. Deci nu este pur și simplu o piesă de mobilier, ci este și un obiect frumos. Și sigur,
privindu-i fața adâncită în gânduri, te întrebi ce a simțit acel creator, care, după părerea mea, a fost un artist de geniu. Până la Brâncuș nu s-a născut în acest spațiu geografic niciun artist de talia celui care a făcut statuetele de la Cernavodă. Te întrebi, oare la ce s-o fi gândit? Și asta este întrebarea pe care și-o pune oricine privește statuile. Deci, după 7000 de ani, suntem în continuare incapabili să îi înțelegem și să-i descifrăm enigma. Este, pentru Muzeul Național, probabil cea mai importantă piesă, având în vedere semnificația ei și artistică și filozofică. Și am ales-o ca logo al muzeului pentru că muzeul, în ultimă instanță, este instituția care se ocupă de trecutul oamenilor și așa cum gânditorul ne pune întrebări, oare la ce se fi gândit, așa am considerat că acest logo ar reprezenta cel mai bine activitatea Muzeului Național de Istoria României. Niște oameni care încearcă să descifreze la ce se gândeau și cum trăiau și cum simțeau cei care ne-au precedat în această zonă a lumii. Păi, nu s-a schimbat nimic de 7000 de ani. În continuare ne gândim de unde venim, ce suntem, care e rolul nostru. Domnule director Oberländer, suntem la finalul acestui dialog. Eu vă mulțumesc în numele comunității Fundației Prietenii Muzeului de Istorie și mă repet, pentru oportunitatea de a lucra împreună și de a face lucruri bune pentru comunitate. E o vorbă a unui filozof american: tot ce faci pentru tine moare cu tine, tot ce faci pentru ceilalți rămâne. Și cred că se potrivește cu filozofia noastră ca fundație. La sfârșit, vă adresez dumneavoastră aceste mulțumiri. Adresez mulțumiri echipei fundației și echipei dumneavoastră care a ajutat la îndeplinirea acestui eveniment. Mulțumesc, vreau să subliniez aportul firmei Business International Agency, care a sponsorizat această transmisie și ne-a oferit suportul și ajutorul. Vreau să mulțumesc colegilor mei Răzvan Grigore și Cristina Stan că ei au gândit acest eveniment. Vreau să-i mulțumesc doamnei Adela Stan din partea Muzeului Național de Istorie, Departamentul de PR, și la final încă o dată dumneavoastră și să dea Dumnezeu un nou an, să facem lucruri bune împreună. Vă mulțumesc și eu pentru sprijinul pe care l-am primit de fiecare dată din partea Fundației și pot să spun că ați dovedit prin fapte și nu prin vorbe că sunteți realmente prietenii Muzeului de Istorie Națională a României. Eu zic destul de frecvent că o faptă face cât 1.000.000 de vorbe, indiferent că e o faptă bună sau o faptă rea. În acest an de când funcționați, ați fost alături de noi, sprijinindu-ne în organizarea de mari expoziții, cum a fost Dacia Ultima Frontieră la București și la Roma. De asemenea, ne-ați sprijinit pentru refacerea site-ului Muzeului Național, care este acum într-o haină nouă, sărbătorească, și multe alte lucruri, inclusiv implicarea într-o operație care este extrem de complicată, aceea de a găsi spații pentru relocarea patrimoniului, și pot să mărturisesc public că ați fost alături de noi și înțelegeți importanța și gravitatea unui asemenea demers, ceea ce pentru noi este un sprijin
moral foarte important, că avem alături de noi oameni care înțeleg cât de important este să conservăm și să asigurăm securitatea unui patrimoniu care este unic, pe care dacă îl pierdem, nu mai avem cu ce să-l înlocuim, indiferent câți bani am avea. Ce să zic, mulțumim, un alt nou bun. Am uitat să-l menționez pe Edi Dimitriev, aici alături de Cristina și Răzvan. Vă mulțumim încă o dată și să ne vedem cu bine și să ne apucăm de treabă. Vă mulțumesc și eu vă doresc să aveți parte de sărbători fericite, de un Crăciun liniștit și de un an nou mai bun și profit de ocazie că este și doamna Tanislav de la ziarul Ziua de Constanța și sper ca și dânsa, care într-un fel este deja un prieten al Muzeului Național, să devină și un prieten instituțional, membru al Fundației Așa să fie. Prietenii Muzeului de Istoria României. Așa să fie. Vă mulțumesc! Și noi mulțumim. Crăciun fericit! Mersi la fel!